Salut și am găsit la un nou videoclip pe acest canal. Bine ați venit la episodul cu numărul 11 din EFC 24, cariera cu Manchester United. Ține minte din episodul anterior că am jucat versus Barcelona în Champions League și am făcut un egal. E bine, videoclipul de astăzi o să dăm iar de Barcelona. De asemenea, trebuie să vedem și cine a fost jucătorul lunii și să dăm un nou playstyle. Și de câte am văzut în comentarii, Mbappe a fost menționat. Așa că lui îi vom aplica un nou playstyle. El are mai multe față, quick step plus, finesse shot, rapid, flare, trivela, press proven și acrobatic. Trecem la roată să vedem ce îi pică. E bine, și la roată avem tiki-taka, power shot, first touch, whip and pass, incisive pass, pick and pass și technical. 7 playstyle foarte bune, îi dăm la spin să vedem ce pică și se pare că pică pentru Kylian Mbappe, pică un tiki-taka, tiki-taka Barcelona, că tot jucăm cu Barcelona în curând, ne-a picat și tiki-taka. Bun, și acum Mbappe ar trebui să aibă tiki-taka, noul playstyle care o să-l ajute destul de mult pentru a lega mai multe pase. E bine, pentru că l-am rezolvat și pe Mbappe, trecem la următorul match, care este versus cei de la Norwich și care nu au cine știe ce echipă, așa că ar trebui să-i batem. Totuși o să dăm un play highlights. Hai să vedem totuși ce reușim să facem în acest match. Se pare că avem ocazie de penalti aici. Ok, ok, hai să marcăm, vedem că batem cu Bruno. Hai să vedem Bruno dacă va reuși să înscrie și se pare că reușește. Șutăm în dreapta sus, facem 1-0 pentru Manchester United din penalti. Vine aici pasa la Garnacho, Garnacho șutează și marchează. Garnacho, mă, bine, mă, Garnacho, ce pasă frumoasă de la Kylian. Însă ce șut de la Garnacho. Ocazie bună aici pentru Manchester United. Bruno Fernandes reușește să marcheze, mă, bine, bine, mă, bine, mă. 3-0, îi spargem efectiv. Dăm un sim to end pentru că nu mai au șanse oricum, dar și se termină 3-0. Și aparent asta a fost finala. What? Nici mi-a dat seama. Asta a fost finala Carabao Cup. Ok, avem un trofeu. Următorul meci este în Emirates FA Cup, în runda 5-a versus cei de la Aston Villa. Un meci mai greuț cu Aston Villa, o să-i dăm totuși un play match, spunea că reușim să-i batem pentru că au o echipă destul de bună. Însă echipa noastră este cam obosită, Varane vedem că este mereu obosit. E bine, și începe meciul contra cei de la Aston Villa în Emirates FA Cup. Hai să dacă reușim să-i batem și să trecem în parte. Bine, aici Alfonso Davies, foarte bună viteza, centrarea bună la Mbappe, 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 nu pot să cred ce bară, bă, Mbappe, bă. Bine, aici pasa la Virs, ce pasă bună la Virs, ce pasă bună, Virs face 1-0 pentru Manchester United, bă, bine, mă, bine, mă, Virs, revedem faza foarte bună, aici pasa de la Bruno, foarte bine l-am văzut pe Virs și Virs șutează ușor pe lângă portar. Rashford, bine, pasa la Mbappe, Mbappe are viteză, se poate duce efectiv singur, Mbappe pe verde, ho! 2-0, bine, mă, Mbappe, mă. Efectiv e prea bun, prea rapid, prea quick, prea iaută-l. E prea simplu, e prea simplu. Oh, ce fault, ce fault acolo, bă, ce faci, mă, îl faultezi pe Virți, pe bune. Oh, un șut foarte bun, însă apără Neuer, mă, bine, mă, Neuer. Altceva decât avem alt portar. Bine, aici pasa la Virți, Virți poate duce să înscrie, șutează și reușește să facă 3-0. Incredibil, efectiv, atacul pe care l-avem și cine urcă Virți cu Mbappe sunt prea buni, sunt prea buni amândoi. Nu mai vorbesc de Garnacho și Rashford. E 3-0, așa că îi dăm un sim to end pentru că deja îi spargem, așa că hai să vedem dacă reușim să-i batem. Reușit cu 4-1 să-i batem, am marchează o dată Mbappe. Următorul meci este contra cei de la City, un meci chiar foarte, foarte greu. Ei sunt pe locul 1, noi suntem pe locul 4, stăm destul de bine și noi, însă la egalitate de puncte cu noi este Newcastle și nu vrem să ne întreacă, așa că o să încercăm noi să câștigăm acest meci greu, pentru că, da, e foarte, foarte greu meciul. Îi dăm totuși play match și haideți să vedem ce se întâmplă. E bine, și se pare că ce e meciul, hai să vedem dacă reușim să batem pe City. O să fie destul de greu să o batem, însă eu zic că reușim. Bine, pasă la Kylian, Kylian se poate duce destul de bine, șutează și marchează, bară, gol, mă, bine, mă, Kylian, mă, bă, e prea bun, e prea bun Mbappe, e prea bun, bine, mă, Mbappe, mă, și pasă de la Virs, care e perfectă, ca de obicei, ce să-i mai zici? Ce mai bun duo, Virs și Mbappe. Bine, aici pasă la Garnacho, Garnacho se poate duce destul de bine, pasă la Virs. Virz îl vede repede aici pe Rashford, Rashford șutează și marchează, mă, bine, mă, facem 2-0, efectiv îi spargem pe cei de la City. Ne mișcăm foarte, foarte bine, intră în pasele alea cum e, intră foarte bine pasele. Ocazie foarte bună aici pentru Rodri, șutează însă apăr Neuer, mă, avem și portar, mă, bine, mă.
Foarte bine aici Bruno Guimaraes, se duce foarte bine singur Bruno Guimaraes. Hai să vedem acum, Bruno Guimaraes reușește să facă 3-0. Incredibil, dacă și Bruno Guimaraes reușește să dea gol. Nu știu ce să mai zic. Ocazie foarte bună pentru City. Hai să vedem acum pe KDB. Pasă înapoi la Rodri. Bună pasă la KDB. Junior Navarro șutează însă în blocaj. Rodri foarte bine șutează și el însă apără Neuer. Bine aici Kylian, a trecut foarte bine. Kylian acum cu un par shot, însă tar pe mijloc. Ah, greșeala mea. Bine aici la Mbappé. Mbappé prinde foarte bine acolo Ortega. What? Nu era Ederson Port, era Ortega. Ok. Hai să încercăm un shoot de genul la Rashford pe verde, însă este în blocaj. Garnacho foarte bine trece acolo. Garnacho șutează, însă apără Ortega. Incredibil cum apără. Șutează foarte bine acolo, însă apăr Neuer. Bun, și Mbappé se pare că a scăpat singur. Hai să vedem dacă putem să-l poziționăm. Op, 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 haide. Bun, a scos pasa. Bine pasa la Davies. Și acum Davies șutează și marchează Davies, mă. Bine, mă, Davies. Efectiv, în meciul acesta a marcat Bruno Guimaraes și Davies, un jucător care nu prea marchează. Ocazie foarte bună aici, KDB se pare că prinde și un șut foarte bun. KDB reușește până la urmă să marcheze minutul 91, da, nu mai am nicio șansă. E bine, și se termină meciul, reușim să-i batem pe cei de la City. Un win foarte, foarte masiv, 4-1 reușim să câștigăm. Următorul meci se pare că este versus cei de la Everton, o echipă mai ușoară. O să-i dăm totuși noi un sim match, să vedem dacă reușim să-i batem. Întrebă pe acest video clipmaker ca să vă reamintesc că peste 69% dintre voi nu sunteți abonați și vreau să vă spun să vă abonați, să dați like și să activați clopoțelul și următorul target al nostru este de 10.000 de abonați. Vă las în continuare cu videoclipul. Echipa pare destul de pregătită, îi dăm un sim match și se pare un quick sim de fapt și se pare că reușim să-i batem. Bruno Guimaraes marchează cu Mbappé. Iar următorul match este returul în UEFA Champions League. Un match foarte important, returul versus Barcelona. Ambii folosim tiki-taka, ok, ok. Echipa lor este destul de bună, chiar este foarte pregătită pentru acest match. Îi dăm un kick-off. Vedem că echipa noastră este și ea pregătită cât de cât. Îi dăm play match și hai să îi batem. E bine, și se pare că începe meciul. Hai să vedem dacă reușim să-i batem pe cei de la Barcelona în retur. Bine, aici Bruno Fernandes trece foarte bine. Pasă la Kylian. Kylian, bine acolo. Kylian șutează, însă apără Ter Stegen. Cât de bine a șutat Kylian totuși. Nu pot să cred ce pasă bun acolo, însă Neuer ne scoate, bă, efectiv ne scoate tot Neuer. Ce bine a apărat acolo Neuer. Bine, aici scapă Garnacho, foarte bine acolo, vede pe Mbappé. Mbappé se poate duce, Mbappé șutează și reușește să marcheze, face 1-0 Mbappé. Bine, mă, Kylian, bine, mă, Kylian. Bine, aici Virtus, foarte bine, pasă la Kylian care este bună. Kylian continuă foarte bine, șutează și reușește din nou să marcheze, mă, bine, mă, Kylian. Kylian efectiv ne duce mai departe cu șutere lui spectaculoase din orice poziție. Ocazie bună pentru Barcelona, centrare foarte bună acolo, însă Neuer ne salvează din nou, mă, bine, mă, Neuer, mă. E prea bun Neuer, nu ca un Ana care sigur intra aia, deci sigur, vă spun sigur că intra. Bine aici Kylian, Mbappé șutează, însă apără Ter Stegen foarte bine acolo, n-am avut ce să facem. Nouă ocazie bună aici, Ferran Torres șutează, însă apără din nou Neuer, mă, apără tot, mă. Gavi foarte bine la De Jong, De Jong foarte bună pasă, însă din nou Neuer ne apără. Deci imposibil, ce mai bun portar. Ocazie din nou de corner pentru cei de la Barcelona, centrare direct. Oh, se pare că se înalță mai mult João Félix și se pare că reușește să înscrie cu capul. Face 2-1. Ok, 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 trebuie să avem grijă să ne mai luăm un gol. Kylian Mbappé însă are acum spațiu. Hai să vedem acum pe Rashford. Rashford cu portarul, însă apără Ter Stegen. Wow, ce a apărat acolo. A apărat cu portarul și cam aia a fost. Reușim să-i batem pe cei de la Barcelona. Efectiv, când o să fluiere, acum. Hai, îi bate cu 2-1, 4-3 la general. Următorul meci se pare că este pe Anfield contra cei de la Liverpool în Emirates FA Cup în runda 6-a. Un meci destul de greu și important totuși. Echipa lor este destul de bună, echipa noastră este și ea pregătită, Varan fiind mai obosit puțin, însă este pregătită. Îi dăm play match și hai să vedem ce reușim să facem versus Liverpool. În ce meciul, hai să vedem dacă reușim să o batem pe Liverpool în runda 6 din Emirates FA Cup.
Bine, aici Virț se poate ce să scrie și face 1-0. Bine, mă, Virț, mă. Deci dacă nu e Mbappe ca striker, e Virț. E bine, e perfect. Bine, ia uite, hop, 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 pac. Bine, mă. Hai să vedem că găsim o pasă. Bine, pasă la Virț. Bine, pasă la Virț. Cât de bine s-a dus Virț. Incredibil. E incredibil cum s-a dus. Ce șut puternic. N-am ce să mai zic. Cum a reușit aici de la pasa lui Mbappé să se strecoare. Uitați-vă și s-a strecurat pe lângă Gomez. Și șutul care este transversală. Grozav, cum să o apere. E aici pasa la Bruno. Bruno foarte bine acolo. Șutează și marchează frumos. Este 3-0. Dar nu au nicio șansă efectiv. Nicio șansă. Nici City n-a avut. Nici Barcelona, bine, cu golul la destul de bun cu capul. Nici Liverpool n-are nicio șansă în fața lui Manchester United. Este 3-0, îi dăm un sim to end. Hai să vedem dacă reușesc ceva. Nu reușesc absolut nimic cei la Liverpool. Și la doar repriză să mai dăm niciun gol. Următorul meci este contra cei la Fulham. Un meci destul de ușor, așa că o să-i dăm un quick sim. Hai să vedem dacă reușim să o batem. Și se pare că nu reușim. Wow! Ne bate 3-0, mă. Bă, nici chiar așa. Wow, ok. Următorul meci este tot în Premier League versus cel la Brentford. Un meci mai ușor decât la dinainte, cred că. Însă o să-i dăm totuși un play highlight ca să fim sigur că câștigăm. E bine, și în cel meciul, hai să vedem că reușim să o bate pe Brentford destul de rapid. Bine, aici Mbappé, centrare bună la Rashford. Bară, nu pot să cred. Ocazie bună aici pentru Rashford. Du-te, Rashford. Da, nu prea reușim, e destul de lent, însă Mbappé șutează însă din nou bar, hai mă pe bune. Însă scăpăm foarte bine aici, hai să vedem pe Garnacho. Garnacho șutează și se pare că face 1-0. Bine mă, Garnacho scrie în ultima fază din meci. Și se pare că se termină meciul, reușim să câștigăm până la urmă. Un meci care efectiv am ratat în continuu. S-a terminat luna, așa că voi va trebui să-mi spuneți în secțiunea de comentarii cine a fost jucătorul lunii, mai degrabă jucătorul episod, pentru că am jucat și toate meciurile de aici, dar și meciul contra acela Norwich și Aston Villa. Iar următorul meci este contra acela Chelsea, pe care îl vom juca în episodul următor. Nu uitați acolo să înscrieți în secțiunea de comentarii cine a fost cel mai bun jucător din echipă. Dacă a plăcut, nu uitați acolo să apăsați butonul de like, să ajungem cât mai multe like-uri, să vă abonați în caz că n-ați făcut deja, să activați clopoțelul pentru a primi mai multe notificări. I-a fost Unreal Byte, v-am pat, pa, pa!